Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Vărsător, pentru luna iulie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Vărsător, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante. Sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un vărsător. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iulie, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, astăzi avem un subiect foarte mult cerut, și anume cum deblocăm situațiile foarte greu de rezolvat din viața noastră atunci când de multă vreme suntem într-o stare de depresie, poate, sau de anxietate în legătură cu lucrurile care se întâmplă în viața noastră și nu putem să facem o schimbare. Am apelat la multe soluții care nu s-au dovedit a fi foarte eficiente. Ce este de făcut? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Rămâneți până la sfârșit astăzi, dragi vărsători, dar haideți să vedem. Cei din zodia Vărsător doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi? Unde este rațiunea și care sunt abordările conștiente? Cum veți rezolva această situație? Pentru voi, energia generală, vărsătorii, avem asul de bâte. Este vorba despre un drum care se deschide în fața voastră. Porniți pe acest drum cu pasiune, aveți energie, universul vă susține, o deschidere vedem, sau poate pentru cineva, poate îți cade cineva cu tronc în această lună și face o pasiune amoroasă, mai vedem relații intime pentru alte persoane, nu toată lumea, bineînțeles, dar este promițător. Asul de bâte, acțiune, spune aici pentru vărsător. În ce domeniu? Dar aveți un mare entuziasm. Ceva se ivește în viața voastră, o oportunitate care este foarte frumoasă, dar care necesită un efort, totuși, din partea voastră. Avem un mesaj care sparge tălmăcirea, nici n-am început bine, la vărsător se sparge citirea pentru că anumite persoane au nevoie de un răspuns rapid la o situație dificilă. Când apar aceste mesaje urgente, înseamnă că una sau mai multe persoane se gândesc în același timp la acest lucru. Foarte pe scurt vom da acest răspuns fulger, după care revenim la citire. Dacă este pentru tine, lasă-ne un comentariu ca să mă bucur că ți-am dat răspunsul. Dacă nu, imediat trecem mai departe. Este vorba despre o chestiune legală, poate judiciară, sau poate este altceva din viața ta care necesită o dreptate. Dar aici este mai mult o dreptate care trebuie făcută de lege sau pe care trebuie să o faci tu cu mâna ta. Despre ce dreptate este vorba? Justiția lumească. Avem regina de monede în poziție răsturnată, o femeie nedreptățită. Ea ține moneda răsturnată. Este vorba despre bani la unii dintre voi, care poate trebuie să vi se dea înapoi, care poate vi se cuvin, poate vă luptați pentru ceva care implică o moștenire, niște resurse materiale, obiecte, casă, orice ar fi. E vorba despre o situație judiciară, vom vedea în continuare. La alte persoane poate să fie doar vorba despre o femeie care se simte abandonată, se simte neprețuită. Cineva nu îi acordă valoare, ea trebuie să-și facă dreptate cu mâna sa aici, indiferent care este situația pentru tine. Poți să fii și bărbat și ai de face cu o femeie care nu se implică și tu trebuie să-ți faci dreptate cu mâna ta. Oare pentru fiecare va fi altceva, bineînțeles, dar dacă rezonați cu acest lucru, haideți să vedem. Avem 8-ul de cupe în poziție răsturnată, nu te grăbi să pleci, nu te grăbi să iei o decizie. Aici mai este nevoie de timp ca să se găsească o rezolvare, o valoare care trebuie apreciată, iată. Și mai vedem spânzuratul în poziție răsturnată, te vei elibera din acest lucru. Cineva trebuie să facă și un sacrificiu, poate dacă e vorba de o chestiune de bani aici, cineva trebuie să mai lase de la el ca să se poată rezolva. Nu e neapărat o pierdere, dar este mai mult faptul că
Trebuie să mai lași puțin de la tine, din pretențiile tale, poate, ca să poți rezolva mai repede. Dacă e vorba de o situație de dragoste, aici trebuie să acorzi timp, cineva care vine, pleacă, se cere un sacrificiu. Dacă nu poți să iei o hotărâre, dă-i timp persoanei ca să înțelegi despre ce e vorba, eliberează-te. Și într-o situație și în alta, văd o eliberare. Dar persoana care se eliberează se uită totuși la această situație și o reconsideră puțin. Își reconsideră așteptările. Așteptările trebuie refăcute și atunci vă veți elibera. Haideți să vedem mai departe, dragi vărsători. Am văzut cum porniți în această lună cu un mare entuziasm pe un drum care se deschide în fața voastră. Despre ce drum e vorba? La fiecare va fi un alt drum. Nu putem să spunem la 100 de persoane același lucru. Voi știți deja asta în cărmăcile camizelei. Hai să vedem. Din nou ne cade justiția lumească. O chestiune legală trebuie rezolvată, trebuie acțiune, cineva nu mai are răbdare, dorește să se elibereze. Sau, dacă nu e vorba de justiția, care e o problemă judiciară cu legea, vedem o altă chestie aici. O dreptate care ți-o faci cu mâna ta. Iată, două scenarii avem. Și acum pe ce domeniu este acest scenariu? Este pe dragoste această dreptate, pe bani, este judiciar, este de vânzare, de cumpărare? Ce se întâmplă aici? Văd foarte mult în cărțile de tarot. Aș putea să spun 100 de scenarii pe două cărți, dar să vedem cum se vor desfășura aceste scenarii în continuare. Voi aplicați acolo unde este cazul în viața voastră. Nu este pentru toți la fel. Mai sunt oameni care spun, dar la singur nu citești, dar pe joburi nu citești. Uite, eu dau mai multe scenarii, tu le aplici dacă trebuie făcută o dreptate la job. Sau poate ești singur și trebuie făcută o dreptate. Aplică energia acolo unde trebuie. Că nu putem să spunem la 7.000 de persoane că e pe dragoste sau că e pe muncă. Temperanța în poziție răsturnată, un echilibru care a fost pierdut din cauza că această dreptate trebuie făcută ca să-ți recapeți un echilibru. Și eu cred că o vei face cu mâna ta până la urmă, pentru că vei ajunge într-o situație în care nu mai vrei să fii dezechilibrat și atunci se cere o acțiune și o să ai tu un entuziasm și un mare curaj să faci această acțiune ca să faci dreptatea. E vorba de chestiuni legale. Există un dezechilibru aici care trebuie discutat cu persoană, avocat, judecător, ce este, ca să se deschide drumul. Dar pentru asta trebuie iarăși să se facă o acțiune. Poate trebuie să meargă cineva să caute niște răspunsuri pentru voi, să deschidă uși. Vedem aici. Depinde în ce domeniu, repet, se aplică această energie. Și rămâne în urma voastră 5-ul de cupe, o tristețe rămâne în urma voastră. Iată cum vă schimbați ușor orientarea emoțională și în loc să vă concentrați pe partea negativă a lucrurilor, acolo unde se aplică iubire, loc de muncă sau ce este familie, în loc să vă concentrați aici pe energiile negative, vedem un vărsător care prinde curaj, vede negativitatea și dezechilibrul, dar nu îi mai este teamă. Nu mai consideră că acest lucru influențează situația foarte mult și prinde curaj să-și rezolve această problemă. Se va uita la 180 de grade pentru a vedea partea pozitivă. Și în momentul în care vede partea pozitivă a situației, va prinde curaj să treacă la o acțiune. Avem 7 de bâte în poziție răsturnată. Cineva care s-a apărat foarte mult va schimba orientarea și nu se va mai apăra. Cred că va negocia aici. În loc să se apere, va trece să negocieze și să privească și anumite beneficii, în loc să privească numai lucruri negative că trebuie să se apere. Dacă e vorba de iubire, de ce te aperi în iubire? Pentru ce te lupți? Ce faci aici? Ești inflexibil. Vei apela la mai multă flexibilitate. Dacă este vorba despre chestiuni judiciare, poate cineva, un avocat, așa cum v-am spus, trebuie discutată chestiunea și în loc să treceți pe apărare, veți trece pe negociere. Ce spuneți de treaba asta? Depinde de ce situație e vorba. La loc de muncă, la fel. 5-ul de spade răsturnat, un conflict care se aplanează. Nu se dorește acest conflict. Se dorește negociere. Se dorește acceptare. Cineva deschide o ușă care a fost închisă pentru că a existat acest dezechilibru.
emoțional, mă apăr, sunt victimizat, stai puțin, am și un beneficiu de aici, că nu mai mă apăr acum. Discutăm de la egal, temperanța răsturnată, dezechilibru care nu sunt lucrurile egale, ea trebuie să fie la egalitate. Ce discut aici, de la egal, trebuie să discutați. Cu ce discutați? Opa, avem un mesaj care ne sparge citirea, vărsătorii s-au prins acum că dăm mesaje fulger și avem un nou grup de persoane. Imediat revenim la citirea generală, dar acest grup de persoane se gândesc la o situație și au nevoie de un răspuns rapid. Dacă este pentru tine răspunsul, lasă-mi în comentariu ca să mă bucur că ți-am dat răspunsul. Spânzuratul, ești agățat de ceva care nu depinde de tine. Ești într-o așteptare. De cine ești agățat? Ești agățat de această chestiune care trebuie să facă o dreptate și tu stai agățat de ea și trebuie să treci la acțiune? Ești agățat de o iubire? Ești agățat de o situație financiară? Parcă stai și te victimizezi și te sacrifici? Merită sacrificiul tău? Ia să vedem dacă merită acest sacrificiu. În orice domeniu al vieții tale unde simți că faci un sacrificiu sau că ești agățat. Cavalerul de bâte, treci la acțiune, ți se spune nu mai sta agățat, prinde curaj, dar o să prinzi luna asta. Da, iată că ni se arată din nou acest lucru. Nouăle de spade, îți faci prea multe gânduri negative, de aceea ți este teamă să treci la acțiune, că ai gândul negativ în fața ta și eu trec la acțiune, dar dacă o să fie rău, ia găsește tu să nu mai te gândești la lucruri negative ca să prinzi curaj. Vedem patrul de cupe la cei care este o dragoste refuzată. Dragostea e refuzată, dragii mei, dacă ești agățat, fără speranțe de o dragoste, pune mâna și nu mai gândi negativ că este refuzată această dragoste, acceptă, nu te mai lupta și mergi în drumul tău. Treiul de bâte, gândește-te la viitor. Poate nu e vorba de dragoste la unii dintre voi, dacă nu este vorba de dragoste, este un refuz aici că nu poți să forțezi lucrurile să meargă în direcția ta. Tu gândește-te la viitorul tău și să nu mai ai așteptări de aici. Fă-ți singur plan de viitor. Să avem 6 de bâte care ne arată că vei avea o victorie. Iată ce frumos, că nu mai stai agățat aici. Dacă elimini negativitatea ca să te poți gândi la viitorul tău, să faci planuri de viitor, să accepti lucrurile care sunt refuzate și apoi tu, gândindu-te la ceea ce este bun și frumos în viața ta, fără să mai aștepți ca o victimă aici, vei trece la acțiune și vei avea un mare succes. Te vei elibera din această situație. Nu ești la mâna celelalte persoane, se pare că tu poți să faci ceva. Vărsătorii, ce se îndreaptă către voi în luna iulie? Nouăle de spade, din nou revine același mesaj, trebuie să renunți la gândurile negative, pentru că încă te mai influențează. Este această luptă continuă. Dreptatea care trebuie să se facă pe ce plan al vieții mele, relațional, financiar, judiciar, pe ce plan al vieții mele, vorba de o casă, de ce e vorba în viața ta? Și îți faci gânduri negative și spui, este o nedreptate aici. Ia gândește-te, unde este nedreptatea din viața ta? Că vei avea de-a face cu ea. Și că te vei gândi tu aici ce trebuie să fac. Și vei vedea un dezechilibru. Și să spui, eu nu pot, ăla e mai așa, ăla e mai așa, ăla nu comunică. Și într-o dată vei înțelege că, stai mă puțin, că prea multe gânduri negative fac. Dacă vreau să rezolv lucrurile astea, ia să schimb eu puțin orientarea. Gândurile negative. Doi de spade vin dintr-o îndoială emoțională în inima ta. Ești rănit în inima ta? Ia mai uită-te mai mult în inima ta și vezi ceea ce este acolo ca să-ți dispară gândirea negativă. Protejează-ți inima. Dacă te-ai îndrăgostit de ce nu trebuie sau ești într-o relație cu ce nu trebuie, cum se face această dreptate? Cum se deblochează situația? Ia fiți atenți că aici exact despre asta o să vorbesc în partea a doua. Dar până atunci voi vreți să știți așa scurt. O și vă citesc așa, pe ghiceală. Deci gândirea negativă trebuie să încetați să vă mai uitați în afara voastră, uitați-vă în interiorul vostru că acolo este problema. Și avem cavalerul de spade în poziție răsturnată. Există o agresivitate în comunicare, cineva care forțează, care împinge de la spate, care spune trebuie să faci cu tare și cu tare, ia mai potolește-te puțin și ascultă-ți gândurile tale.
că dacă cealaltă persoană vine cu agresivitate sau dacă în această confruntare legală ai fost acuzat de ceva, poate, sau cine știe ce ți se cere aici și zici, bă, stai puțin că nu-i drept aici, ai și gânduri negative, da? Deci, uită-te mai mult la ceea ce este al tău, la ceea ce tu meriți, la ceea ce ți se cuvine ție, ca să te eliberezi puțin de aceste gânduri. Și atunci persoana care te agresează sau situația care este împotriva ta se va echilibra puțin pentru faptul că tu nu te mai gândești cu atâta teamă la aceste lucruri, se vor găsi niște rezolvări. Dar mai întâi trebuie să te uiți în interiorul tău. Cine sunt eu aici? Sunt eu vinovat? Poate trebuie să negociez anumite lucruri, să nu mă mai apăr atâta, să spun anumite chestii care nu le pot spune. Trebuie să-mi caut un alt avocat, pe asta pe cei cu judiciare. Dacă nu ai dragoste, de ce nu am dragoste? Iată o gândire negativă, ai fost rănit, de aceea nu ai dragoste și consider o nedreptate dragostea. Și atâta vreme cât tu consideri dragostea ca fiind o nedreptate, probabil că de aceea nu ai dragoste. Reconsideră ceea ce este în interiorul tău. Fă această dreptate cu echilibru ca să-ți deschizi drumul. Despre asta este vorba în viața ta în luna iulie. Vărsător. Poate sunt lucruri de familie, poate sunt lucruri la locuri de muncă, pe bani, pe afaceri. Ce anume ți se pare o nedreptate? Uite-te în interiorul tău. Acolo este rezolvarea. Bineînțeles că vor mai fi și persoanele celelalte implicate de care ți este teamă sau care sunt ușor agresiv în comunicare. De acolo îți vine gândirea negativă, dar iată că tu pornești la drum cu asul de bâte și cu justiția de partea ta. Ia să vedem ce se întâmplă. Cum se rezolvă? Cum se face această dreptate? Nebunul! Wow! Ea nu-ți mai poate să ție aici, să nu-ți mai pese. Nebunul pleacă la drum cu o bocceluță și nu știe încotro merge. Eliberează-te! Gândește-te că drumul este al tău, este deschis, tu trebuie doar să te echilibrezi în interiorul tău ca să poți vedea o situație așa cum trebuie. Te văd legat la ochi de 2 ori aici. Odată justiția, care știm deja că este oarbă, este legată la ochi, după cum vedem, dar tu mai apari încă o dată cu această legătură la ochi și folosește-te de această legătură la ochi ca să privești în interiorul tău. Bă, dacă tot sunt legat la ochi, hai să mă uit în interiorul meu. Dacă nu mă pot uita în afară ca să înțeleg ce se întâmplă, pot să înțeleg ce se întâmplă în interiorul meu și mă pot desprinde, să nu mai îmi pese nebunul, zero emoții. Exact despre asta voi vorbi în tălmăcirea metafizică. La voi este o potrivire. Cred că este singura zodie care se potrivesc cele 2 părți ale tălmăcirilor, dar, în general, aici trebuie să te desprinzi, să nu mai ai așteptări, pentru că așteptările, cu cât sunt mai mari, cu atât mai mari sunt dezamăgirile. Dacă e vorba de reacții de relații de iubire și ai fost rănit, nu trebuie să mai ai așteptări. Eliberează-te și mergi pe drumul tău, că va veni și la tine o vreme mai bună. Asta depinde de emoțiile tale. Iar pe celelalte domenii ale vieții voastre și voi trebuie să vă eliberați. Dacă e vorba de o chestiune judiciară, încă o dată vă spun, poate că trebuie să luați mai puțin de aici. Dacă voi trebuie să dați ceva, acceptați, negociați, nu dați așa oricum, negociați, dar dacă trebuie să vi se dea ceva, iarăși trebuie să acceptați mai puțin. Din ceea ce văd, nu toată lumea, nu acum vă duceți și acceptați mai puțin, că v-am spus eu, așa văd. E ca de nebunul care acceptă ceea ce este numai ca să se elibereze. Deci gândește-te la această propoziție. Acceptă ceea ce ți se dă ca să te eliberezi. Dacă nu poți să te eliberezi într-un alt fel. Și în dragoste. Dom'le, accept ce mi se dă. Dacă această persoană este așa și așa, accept și mă eliberez. Și apoi se va deschide un drum frumos pentru tine. Vedem regina de monede răsturnată, categoric cineva trebuie să negocieze o chestiune financiară care nu este la îndemâna voastră, nu depinde de voi aici. Ori vi se dă, ori nu vi se dă, este egal. Mă eliberez și o să găsesc mai departe un alt drum cu mai mult succes, cu mai multă abundență. Și mai vedem cineva care nu mai dorește să depindă material de o anumită persoană, iarăși trebuie să plecați cu ceea ce aveți, dacă asta este pentru voi. Sau poate să fie vorba despre o investiție, un contract legal, ceva în care v-a spus foarte mult încredere, foarte multă speranță. Dacă nu se întâmplă această investiție, acest contract, ca să iasă cu folosul vostru, întoarceți-vă într-o altă direcție. În orice caz, dacă nu se rezolvă în favoarea voastră, lăsați lucrurile să se rezolve așa cum se rezolvă, eliberați-vă pentru că se va deschide un drum pentru voi. O să vedem mai departe.
Mai vedem cineva căruia îi se datorează bani. Dacă cineva îți datorează bani, ia cât îți dă persoana. Nu te mai enerva, nu te mai certa. Măcar să-ți dea ceva, spunem noi așa, ceva. Dar din ce vedem luna asta, nu știu dacă o să-ți dea prea mult, dacă ți se datorează bani. Treiul de spade în poziție răsturnată nu trebuie să te afecteze emoțional. Încă o dată spun, ia ceea ce ți se dă și mergi în drumul tău. Și te vei elibera de o presiune emoțională, mentală, care te macină în această perioadă, dar drumul, așa cum ți-am spus de la început, se va deschide pentru tine. Este greu acum să vezi aceste lucruri pentru că poate ești într-o situație dificilă. Ce rămâne la spatele tău și în temerile tale ce se află? Temerile voastre vărsători, care trebuie să le dați la spate, dar hai să vedem. Pajul de monede, ofertă financiară, ceva, este vorba aici. Niște bani, poate, dacă nu este vorba de bani, poate să fie o iertare. Aștepți ca cineva să vină să spună un adevăr, să-și ceară scuze, să se justifice într-o chestiune. Este în temerile tale, dacă vine sau nu vine. Nu trebuie să depinzi de acest lucru, trebuie să te eliberezi dacă e vorba de asta. Nu toată lumea recunoaște ceea ce face și recunoaște care este dreptatea aici. Dreptatea este a ta, ți-o faci singur luna asta. Dacă e vorba despre niște bani, îți este teamă că nu primești atât de mult și poate primești mai puțin, mergi înainte, nu te rămâi blocat aici pentru că se va deschide și un drum pentru tine cu dreptate. Această ofertă, această iertare este în temerile tale, 8 de spade răsturnat, temerile tale se vor disipa dacă accepti ce este și nu suferi aici. Acceptă cu indiferență, dacă poți face acest lucru, pentru că blocajul mental de acolo vine, de la o nedreptate care te macină și spui, stai că mi se merit mai mult, emoțional, implicare, material sau la vânzări, cumpărări, meriți mai mult, dar nu trebuie să rămâi blocat aici. Să avem 9 de cupe răsturnat, doriți să vă bucurați, să vă eliberați într-adevăr, dar nu sunteți mulțumiți cu oferta care se face. Oferta va fi mai târziu, va trebui voi să faceți această dreptate. Nu spuneți acum, păi cum să fac? Haideți să vedem abordarea conștientă. Dacă vă plac aceste tălmăciri, dragii mei, nu uitați să lăsați un comentariu de apreciere. Ador comentariile voastre. Dați un like dacă ați urmărit până aici și dacă nu, dacă doriți să vă abonați, abonați-vă. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vreți încă unul, abonați-vă aici mai jos, apăsați pe abonament, este gratis pentru voi, întotdeauna va fi gratis aici, pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine ca să vadă YouTube-ul când fac și eu treaba aici, că așa ne judecă YouTube-ul. Câți abonați ai, câte like-uri, astea. Ajutați canalul, scumpii mei. Și vă mulțumesc din suflet. Dacă doriți știri personale, ofer știri personale cu durate și până la 2 ore foarte complexe, în funcție de timp, bineînțeles, contra cost, evident. Cum mă găsiți, mă întrebați? Nu mă căutați după nume, că se fură numele și cine știe pe unde ajungeți. Linkul meu direct de Messenger este postat în descrierea videoclipului meu de mai jos. Apăsați acolo și ajungeți la mine. Așa ajungeți la mine. Abordarea conștientă, vărsătorii. Temperanța, wow, se echilibrează o situație. Foarte frumos. Vedeam aici justiția în poziție dreaptă și temperanța răsturnată. De ce citești camizia cărți răsturnate? Știți, v-am mai explicat, vă spun mereu. Pentru că mi oferă posibilitatea să văd și mai mult în cărți, văd foarte mult în cărțile de tarot. Ce vă spun aici sunt lucruri generale. Nu putem să spunem la toți la fel. Deci avem o nedreptate care trebuie rezolvată din cauza unui dezechilibru aici. Nu prea puteți să rezolvați, dar până la urmă apare temperanța, apare echilibrul. V-am spus ce să faceți, vă desprindeți ușor emoțional, rămâneți și în partea a doua, acolo vom vorbi despre situațiile grave, de blocaje grave. Acest blocaj la voi luna aceasta nu este așa grav, începeți cu asul de bâte, deci e clar că se deblochează situația, dar aveți nebunul care trebuie să ia ceea ce se oferă sau să nu ia nimic, dacă e vorba de o dragoste, poate la unii dintre voi, să meargă în drumul său, fără supărare, că este o îndoială în inima voastră, dar cum să plec așa?
Bine, depinde despre ce e vorba. Dacă e vorba de bani, v-am spus că trebuie să faceți o negociere. Temperanța va veni și va negocia și va aranja lucrurile, va aduce un echilibru și emoțional. Dacă este cazul, 6 de cupe, iată ce frumos, atașamentul emoțional, acea dorință pe care o aveți, nu veți fi răniți. Chiar dacă ziceți unii dintre voi cum că sunt rănit, nu o să fiți răniți. 6 de cupe ne arată o integritate emoțională care nu va fi atinsă. Veți renaște, vă veți reface aceste stări emoționale cu temperanță, cu persoane care țin la voi. Vedem 6 de cupe mai reprezintă și un lucru care vi se cuvine de multă vreme și nu l-ați avut, poate ați fost dezechilibrați din cauza asta, unele persoane nu au avut dragoste, alții n-au avut bani, vi se trage din familie, de nu știu unde, un echilibru emoțional în legătură cu aceste lucruri care nu le-ați avut. Acum vă mai liniștiți puțin și veți face o dreptate cu mâna voastră, se deschide un drum pentru voi ca să vă mulțumească și pe voi într-o anumită măsură. Și avem forța, wow, temperanța și cu forța una lângă alta, o refacere, o rezolvare, un succes, o vindecare mai ales, poate chiar și o iertare cu o altă persoană, poate o reconciliere cu cineva aici, după ce se face această dreptate și această lămurire. Foarte frumos. Dacă e vorba de bani și nu, poate, știu, trebuie să pierdeți sau să luați mai puțin, nu e nimic, dacă ei faceți voi după aceea. Haideți să vedem în continuare pentru vărsător. Vă spuneam că vom vorbi astăzi despre situațiile foarte, foarte dificile și cum se rezolvă ele. Poate nu ești într-o astfel de situație, poate ai fost vreodată sau poate, Doamne ferește, vei fi vreodată. Ascultă ce avem de spus astăzi dacă dorești, pentru că iată, Camizeia astăzi te întreabă din nou, ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul, ca de obicei, spune, eu sunt la mâna destinului, că n-aș fi fost prost să-mi creez un astfel de destin dacă eram eu creator. Ești creatorul vieții tale cu adevărat, dar uneori în această creație ne blocăm, ne împotmolim și căutăm rezolvări și nu reușim să facem foarte mult. Unii poate apelați la practici de epocă nouă, spirituale și acolo vi se rezolvă toate lucrurile foarte bine. Pentru voi, dacă vi le-ați rezolvat, eu aici mă refer strict persoanelor care au apelat la absolut orice, sau mai mult sau mai puțin, și nu s-a găsit o rezolvare. Cu voi vorbesc, ați venit aici la tălmăcirea potrivită. Există practici de epocă nouă spirituale, afirmații, meditații, constelații, revelații, mergerea în hipnozele din altă viață, regresive, știu eu, tot felul de curățiri energetice, cuantice, se oferă numerologie, tot felul. Nu spunem că nu sunt benefice și toată stima și respectul meu, există terapeuți și practicanți foarte experimentați care pot ajuta foarte multe persoane. Dacă tu ai avut ocazia să fii ajutat și să-ți rezolvi situația din viața ta foarte bine, bravo ție și mergi înainte cu mult succes. Dar dacă nu ai reușit, haideți să vedem ce este de făcut pentru tine. Fie că este o relație de iubire toxică, o situație financiară în care nu reușești să aduci abundența în viața ta, orice blocaj și încerci și faci afirmații zilnice. Omul spune, eu sunt cu sufletul pereche să vină, să-mi aducă universul, văd tot felul de astea pe socializare, pe grupurile de socializare, mai mă uit și așa din când în când, că mă plictisesc, că nu am timp nici să respir, dar din când în când mai mă uit și mai văd acolo, vin aici la grupul ăsta de meditație că îți rezolv karma, îți rezolv relația, îți aduc potența înapoi, totul se foarte bine dacă ai obținut aceste lucruri, dar dacă nu le-ai obținut, ce faci? Da? Se spune, facem afirmații. Eu acum îți deschid ție energiile și tu faci afirmații. Sunt cu sufletul pereche, să vină sufletul pereche, se spune. Să se desfacă, nu știu ce legături, să se curețe karmele și așa. Și tu crezi aceste lucruri și, pe urmă, ce faci? Te simți bine. Te simți bine, să duci acasă și spui, wow, mi-a zis ceva că sunt într-o relație toxică și acum la modă este să se plece, Doamne. Să pleci, Doamne. Să fac tot felul de postări să pleci din relația aceea.
să renunți la locul acela de muncă care nu te apreciază. Meriți mai mult, du-te și fă-ți cu talentul tău afacere proprie ca să-ți facă așa universul acum pe talentul tău. Și tu spui, bă, dar care e talentul meu? M-am dus acasă, m-am gândit, sunt la jobul ăsta, nu merge bine, mi-a zis ceva că să plec de aici, să mai muncesc pentru ăștia, că am talent și că o să fac cursuri de vindecător și de nu știu ce. Dar care e talentul meu? Păi dacă nu știi care e talentul tău, mai gândește-te să spună că am zis ceva. Nu trebuie să știi care e talentul tău. Nu trebuie să te intereseze acest lucru, pentru că talentul tău te va urmări pe tine. Zic cum? Poți să fii analfabet, mă. Dacă ai un talent din care poți să faci ceva productiv, te va urmări pe tine. N-ai să scapi de acest talent ce îl vei face. Dacă nu știi care e talentul tău și nu știi din ce anume să faci aceste lucruri și ai încercat să faci, te-ai dus pe anumite talente, că și am încercat, am făcut artă, am desenat, am făcut tot felul de chestii, nu merge, frate, tot la job este banul acolo, dar ce să facem? Dacă nu ți iese un ban din talentul tău și nu știi ce să faci care e talentul tău, poate că trebuie să ai un job. Da? Poate că trebuie să muncești pentru banii tăi, să faci talentul tău ca și ceva adiacent. Și atunci cum să zici că cum să muncesc? Acolo este energie toxică. Trebuie să pui dragoste, nu mă interesează ce faci. Și dacă mături strada, trebuie să pui dragoste. În primul rând pune dragoste în ceea ce faci, ca să poți să-ți dezvolți talentul tău. Dacă ai un talent și o menire, te va urmări și nu vei scăpa de el. Pune dragoste în ceea ce faci. Dacă mături strada, pui dragoste. Am mai zis și la alte zodii o glumă, care este foarte adevărată, nu este chiar glumă. Când eram eu în tinerețe, cei care aveți bunici, mame de vârsta lui Camizea 7000 de ani, poate și aduc aminte, în București se întâmpla acest lucru, pe vremea comunistă, ne scotea la măturat strada. Aveam job frumos, la birou undeva ceva făceam și se spunea de la ora cutare la ora cutare, toată lumea mătură strada, că trece conducătorul, trebuie să fie curată strada. Nu trecea niciodată, dar trebuia să mătură strada, ni se dădeau târnuri. Erau niște mături făcute așa din nuiele și trebuia să mături strada cu ele. Și noi ce făceam? Noi ne bucuram. Abia așteptam să ne trimită la mătura strada, pentru că eram tineri și ne duceam acolo și măturam strada și acum zic, vai, ăștia care mătură strada sunt, vai, ce sunt. Da, mă, măturam, eu am măturat strada, știți? Cu nuiele de alea. Și râdeam și făceam o bășcălie și mă simțeam extraordinar de bine. Extraordinar de bine. Ne mai trimitea și la dat zăpada cu lopata, dar acolo nu-mi plăcea că era frig și mi înghețau mâinile. Dar la măturat îmi plăcea să-mi scrieți comentarii. Poate foarte puțin dintre voi ați apucat să faceți aceste lucruri. Cum era? Cum era? Ce energie aveam acolo? Ce frumos era! Și puneam dragoste în ceea ce făceam. Și bineînțeles că după aceea s-au schimbat timpurile, dar nu mai sunt timpurile așa. Acum, Doamne ferește, dacă nu-ți place ceea ce faci la locul de muncă, găsește o emoție pozitivă ca să poți să pui dragoste în ceea ce faci. Și universul vede că tu depui un efort și o emoție acolo și te va ajuta și vei găsi ceva mai bun. Dacă ai o relație toxică, deci această reacție, ia uite, am zis reacție, vezi că este reacția ta emoțională, despre asta este vorba. Îți spune cineva, trebuie să pleci din această relație, gata, nu mai sunt la modă, relațiile astea cu narcisist, ăla e narcisist, ăla e așa, ăla e așa, trebuie să-ți găsești sufletul pereche, care, sufletul pereche ți aduce dragostea, ți aduce banii, te duce pe croazieră, te duce undeva, te duce acasă și faci meditații, să vină sufletul pereche, sunt așa, am găsit pe cineva, acum m-am atașat emoțional, ăsta narcisistul îl ignor că nu există și așa, dar cu toate acestea mă trezesc dimineața tot lângă narcisist. Sufletul meu pereche nu vine. Nu poate să fie ceva numai în capul meu, știu, pe online, undeva, care nu există. Ce fac că mă trezesc tot lângă narcisist și orice aș face, ăsta este, frate, în viața mea. Ăla-i sufletul tău pereche. Cineva ai nebunit? Păi mi-a zis la meditație, cineva mi-a zis că la constelații, mi-a zis că și cum să fie ăsta? Ăsta e toxic, trebuie să scapi de el. Păi scapă. Păi nu pot. Păi înseamnă că e perechea ta dacă nu poți. Și atunci omul zice, vai, de mine cum să fie mai băgat în depresie, ca mizia, vai, cum să spui așa ceva. Păi deschide bine urechile ca să auzi ce am de spus. Dacă ăsta e toxic și nu poți să scapi de el, este perechea ta. Că universul are o lege a atracției universale care face pereche aici bazându-se pe energiile oamenilor.
Dacă nu poți să scapi de un job care nu te valorează sau de o reacție, iarăși pe reacție. Este reacția ta emoțională. Vezi? De o relație care este toxică, ce faci tu? Trebuie să-ți schimbi energia. Asta trebuie să faci. Păi cum să fac? Că eu sunt pozitiv, eu sunt foarte bine intenționat, iubesc pe toată lumea și atrag, mai nu există. Ia mai gândește-te. Ce trebuie să faci tu? În loc să te uiți în afara ta, cine este de vină pentru situația mea? Este de vină jobul. Este de vină narcisistul, părinții că nu mi-au dat, familia că nu m-a ajutat, fostul iubit că m-a rănit, în copilărie am avut traume și din cauza că am avut traume, acum și bunica și nu știu ce a avut traume, că mi s-a spus mie la constelații undeva, poate au fost așa, nu spune nimeni că n-a fost așa. Dar nu vorbim aici despre astea pentru că am mai vorbit, cei care ascultați, lună de lună. Amizia vorbește aici și foarte puține persoane ajung până în momentul ăsta al citirii. Puneți un comentariu dacă ați ajuns aici. Scrie, eu urmăresc. Vedeți că mă bucur enorm și o să mai fac pentru voi. Dacă tu ești într-o situație dificilă și tot ce faci nu te ajută să scapi, schimbă orientarea imediat. În loc să te uiți la cine este vinovat și responsabil, părinți, bunici, alte vieți, că și acolo se mai spune, altă viață e responsabil. Încetează. Uită-te în interiorul tău, da? Și vezi cine ești tu în această situație. Sunt o victimă, sunt bătrân, sunt așa, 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 asta văd, asta simt, omul zice că, vai, că dacă ești bătrân, cum că amizea să te simți bătrân, trebuie să te simți tânăr. Băi, dacă tu te simți tânăr, tu te mă, simte-te, fă ce vrei, dar sunt oameni care nu se simt tineri. Sunt oameni care sunt afectați. Ai văzut că acum femeile care îmbătrânesc, și eu sunt o mare babă, dar vezi că nu vă spun câți ani am, să ghiciți voi. Persoanele care îmbătrânesc, ați văzut, acum nu mai acceptă. Se duc, își bagă, își umflă fața, își fac și ce, bă, acceptăm, da? Schimbările. Că în interiorul nostru, mă uit în oglindă și eu am capacitatea să văd, dacă dau o machiajele jos, bineînțeles, să văd în oglindă ceea ce doresc. Vreau să văd o femeie bătrână, voi vedea o femeie bătrână. Vreau să văd o femeie tânără, voi vedea o femeie tânără. Este percepția mea ceea ce văd în oglindă. Ok? Dacă nu-mi place ce văd, nu trebuie să mă duc să bag cu ciclu să fac niște schimbări. Trebuie să înțeleg cine sunt ca să-mi placă ceea ce văd. Să-mi placă ce văd. Nu vorbim acum neapărat despre asta. O să fac și despre asta dacă vreți, dar nu vreau că pe urmă zice lumea că de ce zice așa. Lasă, taci gura. Nu mai zic așa. Fiecare face ce vrea, dar dacă nu-ți place cine ești, uită-te în oglindă și acceptă-te așa cum ești tu. Câți ani ai, cum arăți, în ce situație ești, accept pentru că ăsta sunt. Și în acest moment îmi schimb energia. Dacă până acum am căutat în afara mea să văd cine este vinovat despre situația mea și am realizat că persoanele din viața mea sunt vinovați sau că mi afectează într-un fel existența, în acest moment înțeleg că nimeni din afara mea nu mi afectează existența. Ceea ce eu sunt în interior, eu trebuie să afectez din interiorul meu ceea ce se întâmplă în afara mea. Indiferent în ce neam m-am născut, indiferent cu ce sunt făcut pereche, dacă nu-mi place și mă deranjează, îmi schimb energia. Bineînțeles că trebuie la fiecare în parte analizat karmic situația care se întâmplă în amănunt ca să putem determina ce trebuie făcut, dar vă spun aici în linii generale. Te duci acasă și găsești narcisistul din viața ta, vei înțelege că nu acela este neapărat vinovat. Cum să nu fie vinovat? Că ia uite ce face. Dacă tu ești pe poziție de victimă, ești pe poziție de primire. Și Universul îți va aduce în viața ta și membrii ai familiei și alte situații care te vor face să te simți o victimă pentru că asta ești. Dar dacă tu te uiți în oglindă și spui, eu nu sunt o victimă, din acest moment nu sunt o victimă, trebuie să demonstrezi Universului că nu ești o victimă. Că Universul nu ascultă afirmații. Poți să spui afirmații 7000 de ore. Dacă gândul tău e în altă parte, nu se pune că nu te aude ce spui, ci simte vibrația. Detectorul de minciuni este Universul. Dacă tu ești o victimă și ai această energie pe tine, toate se vor întâmpla așa. Demonstrează că nu ești o victimă. Știi cum demonstrezi că nu ești o victimă? Te uiți la cel toxic din viața ta și ăla te va agresa emoțional. Dacă te agresează fizic, te duci la lege, apelezi la justiția umană. Acolo există persoane specializate care te pot ajuta. Aici vorbim despre agresiuni emoționale, narcisism și chestii de-astea.
Dacă ăsta te agresează emoțional, verbal, mental și tu aici ai zis, vai, din ce mi-a făcut, ești o victimă. Dar dacă tu te uiți și spui, bă, nu mă interesează ce spune ăsta, eu nu sunt o victimă și nu mai bag în seamă din acest moment și poate să-mi spună orice că nu mă afectează, zero emoții. Nu mă afectează și te vei uita la persoana de lângă tine și o să zică mai rău, că vede că nu, deci nu-i mai hrănește energia, narcisistul se hrănește cu reacțiile noastre emoționale. Dacă nu mai oferim reacții emoționale, nu mai are cu ce să se hrănească. Și o să-i fie foame și o să vrea să se hrănească și o să te stimuleze și mai rău. Și tu vei fi pe zero emoții. Nimica. Da, îi spui da, spui ca el și faci ca tine. Deci universul spune, stai mă puțin că această persoană nu este o victimă. Și ăla o să moare de foame energetic și ori dispare, ori se schimbă. La fel și cu joburile, dacă nu am bani. Apreciez leul, banul pe care îl am în viața mea, că eu nu sunt o victimă, eu nu sunt sărac. Dar cum că nu, că eu sunt sărac, zice omul. Nu ești sărac, mă, du-te și ia $1 sau €1 pe care tu l-ai în buzunar. Dacă l-ai, foarte bine. Cumperi o pâine cu acest ban. O pâine ieftină de la magazin și un ceai care costă foarte puțin. Noi când nu aveam bani pe vremea comunistă, ne duceam la un ceai, stăteam la masă undeva și beam doar un ceai, că nu aveam bani. Acum nici nu te primește să stai jos dacă nu dai 100 de euro la all inclusive. Te duci și plătești acolo și bănuiți de te spargi. Păi nu așa, mă, oameni buni. Ca să aducem abundența în viața noastră, trebuie să luăm bănuțul care le avem din munca noastră, atât cât este el de mic, și cu el să cumpărăm o pâine. Și felia de pâine care o mănânc, trebuie să înțeleg ce valoare are. Această pâine să fie pe masa mea, zeci, sute de persoane au muncit aici. De la cei care cultivă pământul, care prelucrează cerealele, care fac pâine la fabrică, care fac utilajele, care transportă pâinea, care o vând la magazin, eu care trebuie să mă îmbrac, să mă duc la magazin, să cumpăr pâine, să mă duc la job, să iau bani și așa mai departe. Iată, zeci, sute de oameni implicați, câtă energie se află în această pâine pe care eu o mănânc și zic, vai, sunt sărac, ia uite, ăla mănâncă caviar pe pâine și o mănânc pâine. Pune unt pe pâine, că untul este ieftin. Pune unt. Noi nu aveam, pe vremea când eram copii, nici unt nu aveam. Când aveam unt, era sărbătoare, să știți. Pune unt pe pâine și să înțelegi cât de valoros este acel lucru. Și când muști acea felie de pâine cu unt, tu te simți de milioane. Pentru că acea felie de pâine reprezintă universul. Și când universul vede, ia stai mă puțin că ăsta are valoarea banului aici, o vede. Atunci te conectezi pe energia banului. Nu că pui în meditație 10 milioane în contul bancar, care nu există. Nu, deschide ochii în viața ta și ia felia de pâine și apreciază-o. Mănâncă mărul ăla. Când muști din mărul ăla, să vezi tot universul care a creat copacul, rădăcinile, apa și mărul care vine la gura ta, să vezi. Și universul zice, ia stai bă că ăsta apreciază, ia să-i dăm noi și mai mult, pentru că universul se bucură când cineva apreciază. Asta trebuie să faci tu. Hai să vedem ce ne spune tarotul pentru vărsător, energia mentală în deblocarea situațiilor. Energia mentală. Ai luna, intuiție, îți va arăta universul tot ce trebuie. Trebuie să te eliberezi puțin mental de gândirea negativă ca să te poți deschide, să poți primi acea îndrumare sau acea intuiție, să știi ce să faci, când să faci, nu-ți mai fie teamă. Mesajele vor veni, dar cum vin aceste mesaje intuitive? Când mintea este eliberată, de aceea te duci și meditezi. Meditezi ca să-ți eliberezi mintea de gânduri negative și iată cum îți vin semnele. Vor veni semne prin sistemul vostru telepatic de comunicare, prin mesaje subliminale, prin sincronicități. Copacul vieții. Wow! Neamul tău aici, de la strămoșii tăi, cineva îți va trimite. Veți visa persoane din familia voastră care poate nu mai sunt în viață, care poate nu-i cunoașteți. Să știți că pe neamul vostru genealogic există o comunicare spirituală care se deschide în această perioadă vărsătorii. Pe neamul vostru este ceva în legătură cu ei. Că omul își învinuiește neamul, ci că din cauza lor am ajuns așa. Ia uite că cineva din neamul tău, aici, pe telepatie, pe asta, pe intuiție, îți va transmite ceva. O trădare care a fost produsă în neamul tău și care au rămas niște sechele, de aceea ți se spune la aceste ședințe de grup că din neamul tău cineva a făcut și cine ce a făcut. Dar acum
Nu știm, la fiecare este ceva diferit. Mă rog, aflăm aceste lucruri, poate nu le știm și le aflăm într-o ședință de asta de grup și acum spunem de ce să fac cu aceste lucruri. Deci aceste trădări sau poate nedreptăți care au rămas ca niște traume mentale în neamul tău, trebuie să asculți foarte bine. Astea de constelații familiale cred că se ocupă cu așa ceva, eu nu mă ocup cu asta, vă spun și eu ce am văzut, dar, mă rog, poate tu nu participi acolo sau poate nu te-ai elucidat, ai participat și n-ai înțeles. Este vorba despre niște chestiuni din neamul tău care mental trebuie să te eliberezi de vină. Știi cum este? Mă, au făcut așa, da, îi eliberez de vină. Eu personal am auzit, mi-a zis cineva, știu că bunicul făcea, eliberăm de vină pe toată lumea. Să vedeți cum vă vine intuiția și cum lucrurile bune, pozitive de la strămoșii voștri vor veni. Că în general se vorbește despre cele negative, vă spun eu. Te duci la o de-asta de grup și ți se spune numai răul care le-au făcut. Și nimeni nu vorbește despre structura neamului, care sunt lucrurile bune de aici. Tu la alea trebuie să te gândești. Și atunci o să-ți vină de la neamul tău toată puterea mentală. Avem Cartea Cunoașterii care vine pe neamul tău pământesc, avem arborele genealogic și aici vedem persoanele care au lăsat în urma lor niște sechele. Care trebuiesc să scape de vină, nu mai punem pe, cum să zic, pe umerii strămoșilor ce au făcut și cum au făcut. Lasă-vă ce fac eu, așa să spui. Voi ați făcut ce ați făcut, dar ce fac eu? A, păi nu, că din neam ți se trage. Nu mi se trage nimic. Am venit aici ca să ridic acest neam. Ce fac eu? Și strămoșii tăi când vor în energetic, spiritul strămoșesc al tău, al familiei tale, când va vedea seama că ăsta n-au venit în neamul ăsta ca să ne acuze. Dar uite ce frumos! Energia neamului, ați văzut copacul acela al vieții din filmul Avatar, cum le transmitea energie de la strămoși, așa o să primești și tu. Mai că tu nu vezi acele lucruri, dar aici se vor pune. Vărsătorul, energia inimii emoțional pentru voi. Avem lanțul karmic în inima voastră. Ce vă ține înlănțuiți în inima voastră? Ce anume? Cine a făcut cineva? Ne-a făcut, mă ține blocat, n-am primit iubire, nu m-a iubit, m-a înșelat, m-a trădat, nu pot să iubesc, nu găsesc. Ia să vedem ce vă ține înlănțuiți. Mamă, destinul vostru, ci că îmi spune, e pe karmă și pe destin. N-am și o soartă. Bă, ai soartă, taci din gură. Nu mai asculta toate prostile. Dacă cineva spune că ești băgat în cicluri karmice, nu știu ce, da mă, ești băgat, dar ciclurile astea karmice au un început și un sfârșit. Destinul tău aici nu este karmic, nu este nimic care să te țină închis. Trebuie să privești eliberarea. Bă, dacă sunt închis într-un ciclu karmic, eu mă eliberez acum. Toate gândirile negative și vinele, cum se spune, învinuirea pe care o acordă altor persoane și care dau vina pe destin și pe astea, în momentul acesta mă eliberez. Vedeți voi cum iese steaua și vă ghidează. Inima ta este înlănțuită, păi zici că de unde vine? Este karmic, e din altă viață, ăsta. Multe persoane vin și spun, vai, nu pot să scap de ăsta că e dintr-o altă viață. Băi, te ține înlănțuit acest lucru. Nu e nicio altă viață, e viața asta. Asta, mă, asta de acum. Lasă-le pe alte vieți. Acum în viața asta. Eliberează-te și crezi în iubire. Este soarele și steaua. Păi ce se întâmplă în inima voastră? Sunteți orbi? Ce aveți? Cei care aveți o problemă. Ia să vedeți voi. Inima voastră este problema. Avem soarele și avem steaua. Cele două astre care vă veghează în destinul vostru și voi aveți lanțul pe inima voastră. De aceea nu vă poate îndruma steaua și soarele cu lumină și căldură, pentru că voi aveți lanțul. Nu e vina mea. Sunt ținut aici cu forța. Ia uitați-vă. Este vina, mă ține ăla face aia, strămoșul, banii, persoana din viața mea, copiii, familia, mama, tata. Ia eliberează-i tu pe ăștia toți și să vezi tu cum apare soarele și steaua care te veghează. Lasă-i pe alții. Tu ești important aici. Eu sunt important, universul, ce au făcut ea din neamul meu, ce fac ăștia din familia mea, fiecare cu karma și cu ce are el de făcut. Eu sunt important, eu sunt liber. Am dreptul să-mi creez viața și destinul după pofta inimii mele. Inimă, ești liberă, spune inimii tale. Dacă n-ai avut iubire niciodată, spune inimii tale, uite, îți dau eu iubire acum. Și naști iubirea din nimica. O naști tu acum. Păi pentru cine? Uite așa, pentru tine o naști singur.
n-ai nevoie să-ți aducă nimeni iubirea și când tu vei naște iubirea pentru tine și nu mai fi la mâna destinului că te tragă ăștia de lanțuri cu iubirea colo-colo, nu mai ai nevoie, bă, nu mai mă trage nimeni acum, sunt liber să fac ce vreau și iubesc din inima mea o floare, iubesc un pom, iubesc un animal, dar iubesc și mă eliberez din aceste lanțuri. Cu iubire și să vezi cum vine soarele și luna și te veghează și te trimite pe calea iubirii. Ce ne spun ghizii spirituali pentru vărsători? Aveți muntele Hermitului. Ascultați sfaturile ghizilor spirituali care vin pe toate părțile și dacă nu le poți auzi este pentru că ai inima înlănțuită în învinovățire și îi devine aici ăla, eliberează-i pe toți, să vezi tu cum imediat te deschizi și te maturizezi și evoluezi spiritual și ghizii spirituali vor veni să te susțină și să te ducă pe tine spre lumină. Din nou ne apare soarele în vârful muntelui. Iată ce frumos pentru vărsător. Persoane care vor clădi cu tine până în vârful muntelui și vor merge alături de tine. Trebuie să-i atragi cu energia ta și dacă ai vină în mintea și în sufletul tău, cine-i de vină ăla, n-ai să poți să faci acest lucru. Nu-i nimeni de vină, bă. Fiecare ce ați făcut. Eu acum mă eliberez, merg singur, nasc singur iubirea, mă iubesc singur și mergi așa. Și mergi singur. Și să vezi tu cum apare cineva. Nu neapărat că să mergi cu acea persoană în dormitor, să faci amor, dar poate apare un prieten, poate apare o rudă care te susține. Poate apare un amant, cine știe, un job. Iată, dezamăgirile tale la care te uiți și fericirea în spatele tău. Ca tu să poți să vezi această fericire, unde te uiți în fața ta? Ce-a făcut ăla, cine mă ține blocat? Ia tu o pauză, eliberează-te și mergi singur. Și orientează-te puțin și în alte direcții. Fericirea este în spatele tău, trebuie să o vezi. În momentul în care vezi partea frumoasă, pozitivă și luminoasă a unei situații, atunci te eliberezi. Și atunci apare ce trebuie. Trebuie să fii concentrat pe partea pozitivă a lucrurilor ca să atragi persoanele pozitive și constructive în viața ta. Hai să vedem aici. Avem soarele în vârful muntelui, ceea ce înseamnă lumina la care ajungi, dar trebuie să parcurgi drumul până în vârful muntelui. Și atunci când vei ajunge în vârful muntelui, vei găsi persoanele cu care vei clădi ceva pe acest pământ, emoțional, material, dar tu stai aici jos la baza muntelui. Ți-ai zis că trebuie să urci muntele. Dacă stai la baza muntelui și te concentrezi pe cupele răsturnate, n-ai să poți să urci muntele. Trebuie să iei cu tine cupele acestea pline care sunt în spatele tău. Și anume emoțiile pozitive față de o situație sau față de o persoană și cu emoție pozitivă trebuie să urci acest munte ca să atragi aceste persoane constructive în viața ta. Deci asta a fost Tălmăcia. Dacă ai urmărit până aici, lasă-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!